Bună și bine v-am găsit la primul meu videoclip de pe acest canal. Și astăzi ne vom juca pe Paper Plane Simulator. Am intrat și să vedem. Hai, ce tare! Hihi. Trebuie să aruncăm multe avioane. E cam tare. Cum fac banii? Gata, cred că trebuie... nu. Trebuie să aruncăm cât mai multe avioane. Se vede că fac foarte repede levelul. Intru în cerc? Nu. Am mers peste el. N-a intrat, păcat. Teleport. Acolo. Haideți să mergem să ne luăm un avion. Stați imediat. Haideți să ne luăm pe acesta. Nu l-am luat. Să vedem. Haideți să mergem să dăm în acest. L-am nimerit. Trebuie să mergem să vindem banii. Acum mergem să ne luăm un ghiozdan mai bun. Nu avem bani, din păcate. Așa de repede se fac banii. Eu am făcut deja. Acum avem bani de un nou backpack. L-am echipat și acum dăm cu avionul. S-a buguit un pic. N-am nimerit. Pe ăsta îl nimerim. L-am nimerit, este... Am crezut că l-am nimerit și pe ălalt. Am făcut bani și acum mergem să ne luăm un avion de hârtie mai bun. Haideți să îl iau pe acesta. Mi se cam buguiește un pic jocul. Dăm în sus cu avionul. Să luăm și mergem să ne luăm un nou ghiozdan. Mi l-am luat și acum mergem și dăm cu el prin aceste cercuri.
nu a ajuns, din păcate. Haideți să încercăm să-l dăm pe ăsta. A, uite că a intrat. L-am ratat. Inventoriul meu este full și așa că trebuie să mergem să vindem. Nu, să vindem, să ne-l golim. Fac foarte repede rancurile. Tot nimeresc acest cerc. Inventoriul meu este full, așa că mergem și vindem ce avem în el. Și acum ne luăm un avion mai bun. Eu am să mai fac am să mai fac videoclipuri cu acest joc, dacă vă place. Acum mergem să ne luăm un ghiozdan mai bun. N-avem bani. Păcat. L-am nimerit. Haideți să mergem să vedem dacă ne putem lua un pet. Și ce pet ne putem lua. Da. Ne trebuie 500 de diamante. Foarte mult. Haideți că nimeresc, l-am nimerit. Nu l-am nimerit. Îl tot ratez. L-am nimerit. Este bine să-l nimeresc, deoarece o să putem să mergem să-mi iau un pet. Acum mergem să luăm un pet, să vedem ce ne pică.
merchant. Un om? Eu credeam că este un cățeluș sau o pisică. El este mic. Eu credeam că este mare. Ghiozdanul este full și așa că va trebui să mergem să ne luăm un ghiozdan nou. Păcat, nu l-am nimerit. Inventoriul meu este full și așa că acum este timpul să îmi iau un avion nou. Acum vreau să văd ce avioane îs. Acesta este ultimul care îl putem lua. Costă foarte mult. Poate în viitor să îl iau. Dacă apreciați seria, am să mai fac videoclipuri cu acest joc. Venim să selăm și acum avem mai mulți bani. Am crezut că ne putem lua un avion nou. Putem să ne luăm un pet nou. Acum merg să iau un pet nou. Să vedem ce ne pică de data asta. Tot acest pet. Nu a picat tot acest pet. Este un doctor. Îl echipez și pe el. Inventoriul meu este full și așa că vin să ne luăm unul mai mare. Ne-am luat și acum putem să dăm de mai multe ori. Fac 1000 de diamante deoarece vreau să îmi iau 2 peturi deodată. Acum putem să ne luăm 2 peturi deodată. Să vedem ce ne dă tot această fată. Să vedem următoarea. Sperăm unul mai bun. Este! Avem unul mai bun!
haideți să-l echipăm. Wow! Uitați-l pe acest băiat, are alți peți. Este mai bun decât mine. Stai să dau mai încet ca să mă puteți auzi. Cam atât pentru astăzi, sper că v-a plăcut acest episod și vă rog să dați un like la acest episod. Ne vedem la următorul videoclip. La revedere!